La sfârșitul anilor 40, imediat după sfârșitul celui de-al doilea război mondial, România a devenit o țară comunistă. Ascensiunea la puterea unui partid insignifiant în România a fost pentru mulți o adevărată surpriză. Însă, în culisele puterii, jocurile erau deja făcute, iar destinul țării decis la masa tratativelor. Regimul comunist a reprezentat poate cea mai neagră filă din istoria recentă a României. Comunizarea și sovietizarea României s-a desfășurat în câteva etape, printr-un proces coordonat de Uniunea Sovietică, fără ca populația României să înțeleagă ce se întâmplă și la ce să se aștepte. România, condusă la acea vreme de Mareșalul Antonescu, era implicată ca aliat al Germaniei în războiul contra Uniunii Sovietice. Datorită faptului că nemții începeau să piardă războiul, românii trimiși pe front, inițial victorioși, ajunseseră carne de tun. Mai mult, trupele sovietice erau în plină contraofensivă, ocupând teritoriile românești, iar în aceste condiții, Mareșalul se gândea deja la un armistițiu cu URSS. Dat fiind că situația militară se deteriora continuu, Antonescu a permis începerea unor tatonări în vederea încheierii păcii prin vicepreședintele Consiliului de Miniștri Mihai Antonescu sau prin Iuliu Maniu, scria Denis Delitant în cartea sa România sub regimul comunist. Toate încercările de a scoate România din război întreagă în condiții onorabile și mai ales fără o inertă sovietizare au eșuat. Motivul spun istoricii, dar și documentele, fiindcă deja cărțile erau făcute, iar destinul României era scris de către marile puteri. Mai precis, Winston Churchill negociase deja în 1944 soarta țărilor balcanice și inclusiv a României. Adică rușii primeau România, iar englezii Grecia în sfera lor de influență. Este vorba de decizia lui Churchill de a oferi zona de influență lui Stalin în Bulgaria și România în schimbul unei zone de influență în Grecia pentru asigurarea drumului Imperiului Britanic în Mediterană. Astfel, în timp ce România făcea eforturi disperate la Cairo și Stockholm să obțină un armistițiu care să salveze independența și suveranitatea țării, tocmai în acel timp, aprilie-iunie 1944, Churchill îl manevra pe Roosevelt și obținea vânzarea României, scrie avocatul Nicolae Baciu în Agonia României. Americanii refuză inițial, dar după aceea acceptă cu condiția ca influența sovietică să fie una de încercare. Tocmai de aceea atât Roosevelt cât și Churchill au cerut României capitularea necondiționată și în niciun caz un armistițiu separat cu URSS. Disperarea a pus stăpânire pe factorii de decizie din România din cauza presiunii fantastice din partea Armatei Roșii și în condițiile capitulării necondiționate. Antonescu, prin dorința sa de a nu accepta capitularea în orice condiții și semnarea armistițiului, chiar dacă era o situație disperată, și a semnat condamnarea. În orice caz, soarta României era deja pecetluită, iar așa cum arată istoricii, dar și contextul, orice încercare era inutilă. Dezlăndământul era unul singur, iar la 23 august 1944, România a făcut primul pas în sovietizare și transformare într-o țară comunistă. Refuzul lui Antonescu de a accepta ceea ce, după părerea sa, erau termeni nesatisfăcători din partea aliaților, asociat cu reținerea sa în calitate de ofițer de a abandona aliatul german, care era în defensivă, au determinat pe rege, de comun acord cu liderii opoziției, să pună la cale răsturnarea acestuia. Tânărul rege a fost cel care a luat inițiativa arestării lui Antonescu în după-amiază zilei de 23 august 1944, scoțând astfel România din ax. În acest moment, comunismului au fost deschise porțile în România, iar actul de la 23 august 1944 a însemnat dezastrul pentru România, spun istorici. A fost una dintre multiplele tragedii din istoria românilor faptul că principalii arhitecți ai loviturii de stat de la 23 august 1944, regele Mihai și liderii democrați, au răsturnat o dictatură militară doar pentru a fi practic răsturnați ei înșiși în decurs de 6 luni de un alt regim totalitar. Lovitura regelui Mihai a preîntâmpinat orice mișcare sovietică de a pune mâna pe putere și atunci când, 8 zile mai târziu, trupele sovietice au intrat în București, au găsit un guvern român fără vreo reprezentare semnificativă comunistă dispusă să negocieze și să țină alegeri. Lovitura de stat a avut un impact crucial asupra cursului proiectat de Stalin pentru Partidul Comunist Român. Comuniștii români, atâția cât erau ei, își dăteau seama că singura lor posibilitate de a cuceri puterea era cu ajutorul pe care îl puteau oferi bolșevicii ruși, ajutor în schimbul căruia erau gata să se subordoneze complet acestora în dauna celor mai importante interese naționale. Au apărut în 1944, după 23 august, stelele comunismului din România, Gheorghe Gheorghiu D și Ana Paucăr, la care se adăugau toți cei care au sesizat oportunitatea puterii. Având în vedere că după 23 august 1944 a fost instituit un guvern provizoriu condus de generalul Sănătescu, format în majoritate de militari de carieră, sovieticii au pus la treabă PCR pentru modelarea și aservirea României în termenii comunismului. Sprijiniți de agenții sovietici, dar și de Armata Roșie, comuniștii s-au pus pe treabă,
infiltrându-se în toate instituțiile și domeniile. S-au impus prin teroare, înlăturând din armată toate persoanele care s-ar fi opus lor. Presa a fost aservită intereselor comuniste, iar după ce URSS a primit mână liberă în România, în primăvara lui 1945 a fost impus de către aceștia guvernul Petru Groza. S-a construit blocul partidelor democrate, format din partide aservite comuniștilor, dar și din câteva partide istorice de formă. Teroarea a continuat, comuniștii sprijiniți de Armata Roșie făceau legea și în ciuda plângerilor regelui la marile puteri, nimic nu s-a schimbat. Mai mult decât atât s-a dat decretul de lege numărul 312 din 24 aprilie 1945 pentru urmărirea și sancționarea celor vinovați de dezastrul țării sau crime de război, prin care comuniștilor li s-a dat practic mână liberă în a-și elimina oponenții. Au urmat celebrele alegeri din 1946. Blocul partidelor democratice au făcut campanie electorală în stil propriu, prin teroare și fals. Au fost și acțiuni populiste prin care țăranii au fost împroprietăriți. Liderii partidelor din opoziție erau atacați și împroșcați cu noroi, iar presa era doar cea aservită. Era o luptă inegală, presărată de arestări, condamnări ilegale și chiar asasinate. Petru Groza și comuniștii au făcut ce au vrut, amenințându-i pe țărani să nu meargă la vot sau să voteze cu cine trebuie, iar în ciuda numeroaselor memorii ale regelui Mihai adresate marilor puteri privind situația alegerilor din România, voința sovieticilor s-a impus. Blocul partidelor democratice a câștigat zdrobitor, comuniștii punând mâna pe putere, însă, spun istoricii, a fost cea mai mare fraudă electorală din istoria României, marcată de arestări înaintea sau în ziua alegerilor. Oameni închiși în ziua votului fără să știe de ce sau lideri arestați în același moment. Numărătoare au făcut-o, bineînțeles, oamenii controlați de sovietici, falsificând numărul voturilor. Concluzia generală a fost că rezultatele au fost complet contrafăcute. De fapt, PNC câștigase alegerile zdrobitor în fața comuniștilor. Cu toate acestea, nimic nu s-a schimbat, iar Parlamentul unicameral era dominat de elemente supuse comuniștilor, cu doar 33 de reprezentanți ai opoziției. Comuniștii au scăpat repede de ei cu ajutorul sovieticilor și fără prea multe explicații. Liberalii și țărăniști au fost declarați fasciști și criminali de război și a început adevărata epurare. La 20 martie au fost arestați 315 membri ai partidelor de opoziție, iar în noaptea de 4 mai au fost arestați alți 600. Nu există nicio bază legală pentru aceste arestări, iar mai mult decât atât, în urma epurării politice au fost înlăturați definitiv liderii opoziției. La 14 iulie 1947, liderii țărăniști au primit și au acceptat în acele condiții oportunitatea de a fugi în străinătate. Pe aerodromul de la Tămădău au fost prinși în baza unei înscenări de autoritățile comuniste și acuzați de încercarea de fugă într-o țară străină. Au sfârșit toți, inclusiv Iuliu Maniu, în temnițele comuniste. Rămânea o singură povară pentru comuniști și anume regele Mihai. Pe 30 decembrie 1947, regele Mihai și regina mamă se întâlneau cu Petru Groza și Gheorghe Udăiș. Aceștia i-au cerut monarhului să abdice și să lase țara în mâinile Partidului Comunist Român. Constrânse împrejurări la o vârstă încă fragilă, suveranul a abdicat și urma să părăsească țara pe 4 ianuarie 1948. Acea zi, la orele 19, România devenea oficial Republică Populară sau mai precis o țară comunistă. Asta a fost tot, vă mulțumesc că v-ați uitat, nu uitați să dați like și să vă abonați, iar dacă vă place acest videoclip, nu uitați să-l împărtășiți și cu prietenii voștri pentru că mă motivează foarte mult să continui. Eu vă aștept opiniile în comentarii, dar până data viitoare eu m-am dus. La revedere!